Bună dimineața! Bun găsit la Daily Briefing. Claudiu Cazacu sunt și în prezentarea noastră începem cu graficul zilnic al EURUSD, care ne indică o tentativă de desenare a unui hammer. Evident, suntem la debutul zilei și nu la finalul acesteia, dar este un indiciu preliminar destul de interesant. În mișcarea recentă, graficul a reușit să atingă o țintă despre care discutasem, ținta triunghiului asimetric ascendent, depășind-o ulterior. În momentul de față avem o extensie a ultimei mișcări de corecție pozitivă, extensie care s-a îndreptat către nivelul de 113, fără să-l atingă pe cel de 127 din ultima mișcare de apreciere. Totuși, raportat la întregul impuls de creștere care a început în octombrie și a durat cea mai mare parte a acestei luni, o lună favorabilă și pentru euro și pentru piețe de acțiuni, iată că, de îndată ce eliberăm puțin graficul, constatăm că retragerea de 70.7 a fost de asemenea bifată. Deci, dacă mizăm pe faptul că mișcarea negativă a ultimei perioade a fost doar o corecție, ei bine, lucrurile ar trebui să se oprească în această zonă. Pe un grafic ceva mai restrâns, H1 sau H4, avem o revenire destul de interesantă înspre linia de trend descendent, care ar putea fi teoretic străpunsă dacă ora aceasta se închide deasupra nivelului de 1.3490 și să luăm un nivel mai precis, 34,85. O închidere în această regiune nu înseamnă neapărat și o continuare puternică a mișcării ascendente, dat fiind că, aș zice, mai există un nivel important de depășit la nivel de închidere, anume, să spunem, retragerea de rezistența de la 1.3520. Dar ar fi un prim semnal favorabil. În condițiile în care mizăm pe o apreciere suplimentară, atunci EURUSD nu ar fi exclus să tenteze o mișcare înspre zona de retragere de 38.2 sau nivelul de rezistență de la 1.3577. Acestea două sunt foarte apropiate. Revenirea vizibilă pe grafic ține cel puțin parțial de speranțele unor soluții politice acceptabile atât în Italia cât și în Grecia. În Grecia, premierul Papademos va încerca să obțină un vot de susținere pentru pachetul financiar care ar permite menținerea țării în zona euro și evitarea unui default, în timp ce în Italia, tot astăzi, un vot ar trebui să valideze noua structură a guvernului condus de Mario Monti. Vom vedea însă dacă acest context este suficient pentru a împinge lucrurile în sus. Un prim palier important, spuneam, este acest 1.3520. La ora 12 avem date de inflație din zona euro și valoarea anualizată este așteptată să atingă 3%. O depășire a acestei valori, teoretic, ar trebui să fie favorabilă pentru moneda unică, în timp ce o cifră sub 3% ar putea duce la o nouă corecție negativă. În ședința de ieri am avut din zona euro un mix de date, unele dintre ele sub așteptări. Aici vorbim de indicele țev pentru Germania și pentru întreaga zonă euro, care a arătat o încredere a investitorilor și analiștilor mult mai slabă în perspectivele blocului și ale Germaniei. În același timp, balanța comercială a depășit așteptările, iar PIB-ul în Franța, de asemenea, a fost mai bun decât estimările. Pe de altă parte, pentru Statele Unite, datele au fost net pozitive, vânzări de retail peste așteptări și inflație, presiuni inflaționiste reduse.
Toate acestea au întărit apetitul pentru dolarul american, restrângându-l pe cel pentru euro, imprimând această tendință descendentă pentru euro-USD, tendință care este însă pusă în momentul de față sub semnul întrebării. Ieșirea din canalul de trend descendent are șanse să se petreacă. O respingere din această zonă și o nouă alunecare ne-ar putea duce cel puțin poate înspre 34,60, dar probabil chiar și la o retestare a minimelor, 34,30. Dincolo de acestea, aș folosi aceeași variantă a unei extensii din ultima mișcare corectivă și aș spune că nivelul de 1,3394 este cel mai important. Pentru astăzi, în Statele Unite, la 3,5, datele de inflație la nivelul consumatorilor, valoarea core este cea mai urmărită, se așteaptă o creștere lunară de 0,1%. În același timp, avem la ora 4:15 date privind producția industrială. Impactul acelor achiziții de active pe termen lung, TIC, Long Term Purchases, de la ora 4, în ultima vreme a fost ceva mai redus. Pentru lira sterlină avem din nou date și evenimente importante, cererile de ajutoare de șomaj sau varianta britanică a acestora mai degrabă la 11,5, un avans de 20,4 a estimat și discursul și explicațiile lui Mervyn King în privința inflației. Ne așteptăm ca acesta să-și reia ipotezele prezentate ieri de scăderea inflației pe termen lung gradual înspre 2% la finalul anului. Pentru ședința de ieri, tendința de pe GBP-USD a fost similară celei de pe Euro-USD, iar aceasta a fost întărită. Dacă în zona euro am avut anumite date slabe, aici în Marea Britanie am avut valoarea globală a indicelui CPI ușor sub așteptări, întărind ipoteza unei politici monetare mai, cel puțin, la fel de relaxate, dacă nu chiar și mai relaxate pe viitor. În evaluarea situației curente trebuie să luăm în calcul faptul că pe H4 se poate desena un engulfing bearish, un semnal pozitiv, constructiv, interesant. Pe o corecție pozitivă am putea viza nivelul de retragere de 38,2 situat undeva la 1,5879 în apropierea unui minim anterior. Dar să nu uităm faptul că în logica unui double top nu am atins măcar jumătatea targetului, ceea ce face apetisant poate nivelul de 1,5736, nivel de suport. În privința petrolului, el continuă o evoluție în range după deschiderea cu gap din această dimineață, o tentativă de acoperire a gap-ului. Ar trebui însă din când în când să verificăm dacă acel gap nu se datorează unor rollover-uri, unor schimbări ale scadenței. De data aceasta nu este cazul. Ei bine, se pare că putem pentru moment să lăsăm deoparte această formațiune triunghiulară. Evoluția ulterioară a prețului nu mai este foarte limpede și să rămânem pe o interpretare mai largă, aceea de ezitare în zona superioară a unui canal de trend descendent. Ceea ce ne poate ajuta pe termen scurt ca și tranzacționare este definirea unor linii în logica unui canal de trend ascendent. Aș spune că poate în condițiile unor stocuri de petrol raportate la ora 5:30, dacă acestea vor însemna o drenare, o scădere mai mare decât cele 1,3 milioane de barili estimate, teoretic ar trebui să avem la acel moment o reacție pozitivă. Rezistența de urmat este cea de la 112,56 și deocamdată orice corecție care să se înscrie într-o limită de, să spunem, 1,3-1,35 de dolari pe baril ar fi una care ar permite în continuare menținerea unei expectații de apreciere. Dar
cea mai simplă metodă de urmărit este verificarea acestei linii inferioare a canalului de trend, suportul de la 111.48. Până atunci, probabil, o acoperire a acestui gap și rămâne de văzut dacă piața va avea forță să depășească acest 112.56, rămâne de văzut. În privința aurului, acesta a continuat destul de puțin interesant. În opinia mea, o serie de semnale de lumânări sunt mai puțin relevante din moment ce nu intervin după un avans susținut. Pe un grafic H1 însă, iată, semnalul dat de un piercing pattern a fost urmat de o apreciere și poate nu ar fi exclusă o continuare a acestei mișcări până înspre zona superioară a liniei de trend. 1780 ar fi această regiune. O tentativă de desenare a unui triunghi, dar iată nu foarte bine structurat datorită acestor linii destul de apropiate. Rămâne de văzut dacă cumva avem o respingere din această zonă și o revenire, poate devine mai credibil acest pattern și atunci am putea lua în calcul în cazul unei străpungeri, deci numai în scenariul descris, în cazul unei străpungeri superioare sau inferioare, avem targeturi destul de ample, 1744 la o închidere sub 1765 și în sens superior, sigur ajustate în funcție de momentul de breakout, peste 1779, un maxim anterior la 1795, ulterior 1797 sau întregul target către 1816. Interesul pentru aur ar putea fi amplificat în condițiile în care datele de inflație din Statele Unite depășesc așteptările și știm că Banca Centrală rămâne deocamdată reticentă la a retrage stimulul monetar. În Japonia, decizia de politică monetară a fost în linia așteptărilor, s-a menținut rata de dobândă, iar Banca Centrală a Japoniei nu a dat noi semne privind intervenția, dar aceasta nu înseamnă neapărat că a uitat de problema ienului japonez. Avem o tentativă de alunecare din nou înspre minimele de la 76-79, reperul de la retragere de 70.7 din impulsul de apreciere generat de intervenție este foarte important, 76-71, dincolo de acesta 76-40, poate undeva în această regiune piețele ar putea să fie din nou ezitante privind yenul japonez, riscând o nouă intervenție. Deocamdată presiunea pare a fi descendentă pentru USD-JPY. În seara aceasta, la 11:30, avem un discurs al guvernatorului Royal Bank of Australia, Stevens, și aceasta ar putea avea un impact pentru AUD-USD, o pereche interesantă, dat fiind că corecția ultimei mișcări de apreciere ne-a dus în două rânduri spre nivelul de 50% și iată, fără o străpungere a doua oară, iar ședința de astăzi ar putea marca un hammer. Dacă vedem o închidere în zona 10150, 10160, putem avea bănuiala că o corecție pozitivă care să meargă undeva înspre nivelul de vom face un zoom in aici, undeva înspre nivelul de retragere de 61.8 la 1.0233 nu ar fi exclusă. Mulțumesc pentru atenție și o zi foarte plăcută. La revedere!